Salut, bă, băieți, ce faceți astăzi? Astăzi facem ceva ce n-am vrut niciodată să fac. Dacă râzi, mănânci ardei iute. Ardei iute. Da? Deci nu orice ardei. Ardei iute. Iute. Da. Sper să nu râd. Hai să... Nu am să întreb de ce arată așa thumbnail-ul, dar o să luăm la imereală și o să facem asta că e mai scurt. Yeah. Ui, stai ce? A dat cu capul de perete. Bravo! Nu râd, ok? Astăzi nu râd, nu știu, nu vreau. Aren't you that magician that makes all the buffets disappear? Hey, can my dog play with your dog? Yeah, what the? Ce viața mea a fost monstruozitate. Oh, you can hear the bees pollinating. Nu, doar am respirat. Jur că doar am respirat. Nu se pune, ok? Nu se pune. Oricum, dacă e să râd, o să las în colț un counter să văd de câte ori am râs. No dogs on the beach. God deve estar só pouquinho louco, né? Na casa do vizinho, deitado. Nu, nu se pune. Nu se pune, doar am respirat. Ok, bine, ați câștigat, hai că mănânc unul. Huh. 3, 2, 1. Mamă. Mamă. Nu trebuie apă. N-am apă. În sfârșit. Mai bine. Mamă, ce ardei sunt ăștia vere, că ustură zici că mi-a pus foc în gură. Ok. Să trecem mai departe. Nu. Nu te cred. Nu se pune. Și ceva pentru voi o fac. Pentru voi o fac, mai bag încă unul. Mamă, nu te cred, back to back. Ok. Nu. Ok. Putem să continuăm. Da. Ok, nu mai vreau să zic nimic. Apropo, să-mi scrieți în comentarii de câte ori ați râs. Chiar sunt curios. Mai trebuie să văd de... Ce dreaptă i-a dat? Da, acum regret foarte mult că am râs. Nu știu ce am făcut-o.
mă, păi de asta e prea roșu. Hai, pe tot. Împreună. Pentru România. Mamă. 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 Nu. Nu. Și-am luat și fără apă. Ok. Hai că parcă nu mai e la fel de rău, că parcă m-am obișnuit. Continuăm. First question. As a Da, na. Nu. Ce a zis, mă? A zis cumva nigă? Eu nu râd. Eu nu înțeleg de ce ziceți că râd. first question. As a child, were you ever exposed to radiation for an extended period of time? Order a 20-piece nugget, and you give me one sauce. And do the math! Сука, тут щекотки не ходит, тормози. Все, мужик, сори. Ce fel de frână e aia? Bro, if you can't chill like this. Wow. Ok, bine. It's all or nothing. Pentru România. Nu. Mi-arde limba. Hai să continuăm. Shake your booty. Are you giving Daddy his tools? Oh, hello, excuse me, ladies, please relax, please behave yourself. Okay, just one. Fucking dog, man. Holy. Holy. De ce? Bine. Hai, unul întreg. Ustură, dar nu la fel de rău ca toate celelalte. Am luat unul mai bun. Să mai tot eu așa.
Da, nu mai este amuzant, cam atâta pentru video. Mari de limba și gura. Să nu uitați să lăsați în comentarii de câte ori ați râs. Să nu uitați să mâncați de iute. Să nu uitați. Așa. Și să dați like, să vă abonați și da, ceau. Ne vedem data viitoare.